Salut! Salut! Da. Spune tu ce poți să faci, că e contul tău și na. Azi, de astăzi, dincolo, o să postăm clipuri împreună. Da. Pe ea nu prea o să mergi, pentru că trebuie să-i pun un emoji la față. Da. O să văd eu ce o să fac, o să editez sau nu știu. O să le editezi, poate le editez și eu și na. Și da, o să facem clipuri împreună, dar și realitate. Deci și două cu Roblox. Pentru că nu mai avem Roblox, pentru că l-am dezinstalat. Pentru că... 3-4 și Alexandra. Da, deci am pus un pic pauză pentru că a venit cineva. Da. Și o să facem și Andreea. Da, o să facem clipuri împreună. Nu mă arată. Așa. Dar și cu Roblox. Bine, nu o să mai postăm cu Roblox, pentru că l-am dezinstalat. Da. Pentru că fratisul ăsta are virus de la Roblox sau nu știu. Nu se știe. Nu se știe, dar vrem să fim ok, să nu ni se întâmplă nimic. Da. A, și apropo, dacă vrei să-mi dați și mie un follow, uitați aici, stați. Mă cheamă Alexandra 1, 2, 3 sau 1, 2, 3 sau nu știu, 1, 2, 3, 4, dar nu știu, habar n-am. De aici, ori de sus, luați ori de aici, că nu știu dacă vă apare, dar uitați. Și aici jos mă numesc Alexandra, mic, gen legat Alexandra la Alisa 1, 2, 3, 4. Și cam atât. Arrivederci, vă pupăm. Da. Bye, bye. Bye, bye.